Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft împreună cu Alex. Salut! Astăzi am aflat o versiune nouă de Minecraft pe telefon cu cai, cu mai multe chestii. O să bag piciorul, ce greu merge ăsta. Alex îmblânzește un cal care e foarte prost De felul lui. Uitați caii mei. Am doi cai, unul merge greu, unul repede și am și un măgar să mă duc să iau lemne cu el. Aaaa, lovic! Bă, o merge faza aia cu lemnul? Tu știi lemn? Nu știu, da, eu să iau de aici. Bă, am omor calul. Cine mă, eu? Satanist. Am înțeles, bă, mi omor calul. Că mi omor Așa am zis. calul. Nu, eu am înțeles, bă, mi omor. L-am luat pe ăsta praf, că n-am altul. De fapt am altul mai bun, dar l-am luat pe ăsta praf ca să merg încet. Eu acum o să mă să-mi iau lemn. Trebuie să am ceva aici să țin pe murgul. E murgule. Așa. Stă copac, nu te țin eu. Gata, pot să-l călăresc. Am blând cu cal. Ai de capul meu, ce greu merge. Mamă, nu face o cursă cu ăla al meu prost. Nu. Ne-am luat două lemni și ne ducem să luăm... Ne ducem să luăm ăla... Mă duc să iau măgarul, să văd dacă merge să cal copaci pe el. Nu merge. Ce zic eu dacă. Nu știu, eu încerc. Pe calculator merge. Pe calculator merge. Tu ai luat măgar? Nu merge. Degeaba nu merge, am încercat eu. Oh, să-i rapid. Da, nu merge. Nu e rapid. Nu e. Hai mă, nu mai fă. Așa, o să-l băgăm aici pe ăsta. Bă, a venit unul alb pe la mine pe aici, să văd dacă e bun. Ia. Ole al meu. E căcat. Nu e al tău. Da, da, era. Ce-i dă drumul că e un căcat? Știu. Da, ei dă drumul. Da. Gata, în sfârșit gata. Open. Ia mă gândesc din lângă. Hai să-i cădem copac pe tine. Are viteză mare. Cine? Calul. Măgarul are viteză mare, te uiți? Ba, nu. Ce fac cu calul? Da, bă, cu Te calul. prindă. Compar tu măgarul cu calul. Măgarul cu calul. Măgarul cu calul. Alex, să spune și mie dacă dau bine înapoi. Da. Am atins Te-ai dus copac. în copac. Da? Da. Ia. Nu merge. Bă, am intrat capul în copac. Nu merge, mă, nu e ca pe calculator. Dar merge înapoi chestul. Nu, am intrat în apă. Era mare cum am virat. Mergem să luăm murgul. Bă, nu avem mâncare, hai, mă duc să caut mâncare, mă iau calul și Ia. mi-e murgule, înghiți murgule. Și doi prieteni avem aici de față care nu se joacă Minecraft, nu le merge. Sunt mai timizi. Nu prea vorbesc ei. Avem un copil mai prost, da, dar nu-l băgați în seamă. L-ați auzit? Acum... Mamă, să fiu la de dintre calul ăsta aici, nu pot să deschid. Dă-te așa că te ajut eu. Gata, Hai, bă, fix acum m-am dat și eu jos. stai, gata. Ia să văd dacă pot. Hai, Da, dă-i, hai dă-i, că merge să poți să intri pe el. Bă, mi-ai dezlegat mie calul. Ba nu, mă, ne poate. Ba da. Era dezlegat, am intrat și aici. Faci nasoale că sar puțin mai greu cu el. Dar până la urmă sari. Sper să sar azi. Aoleu, cât am muncit pentru armura asta de cal. Și eu pentru astea 3, 2, doamne, am ceva cu 3. De fapt 3 am. Hai, calule! Oh, cât place cu E ea. handicapat răzit ăsta al tău, Alex. Hai, mă. Mă, ți omor murgul ăsta prost, că nu se dă în fața mea. Bă, Gata. Mă duc să caut Te-am mâncare. înăuntru! Te-ai înăuntru! Mă duc să caut mâncare. Ce rău e cal. Eu aduc un cal. Care, tu ăsta negru? Yep. De ce ai murit în urmă? Alexi!
Era să mor murgul, prostul. Hai bă, murgule, Alexe, te uiți? Eu vin cu un murg în spate. Vreau să Te uiți în merg cu spate? murgul prin apă, dar merge foarte greu. Alexe, uite la mine, eu car un murg. Am adus un murg aici să văd dacă e bun. Mama, imediat am ajuns pe altul și ce vită a luat. Bă, nepoție. Poți să car 2 cai? Da, what the fuck, pot să aduc 2 cai. No, calule! Care s-a pus? A, băi, nebun, pot să leg 2 cai de una. Calule! Alexe. Calule! Calule! Da, a făcut neboade. Calule! Leș, să-l iau, poate merge. Calule! Merge Da, să-l iei. merge să-l iau cu leș. Eu car 3 cai și plus măgarul. Am leș. 4 cai, Alexe, fii atent, cum vin de la mine, după mine așa. Legel, dacă s-a, da, și acum ele 2 de asta Moș singură. elegant. Da, uite, fac 2 asta singură, toți 4 2 de asta singură. Tararara. Poate ne luăm copyright. De ce, mă? Nu știu, poate mai cântăm și mai ceva, ne luăm copyright direct. A, What bă, the lasă. actual fuck? Sper să nu avem... Combină ceva. Bă, nu, mă, calul ăsta aleargă în cer, nu știu de ce l-am luat. Nu o să găsesc cal mult. A, unde pot eu? Unde? Ce faci, mă, Am acolo? mult cal, era să mult calul. Gata, mă, Direct nu copyright. Ia, mă, e bun. Da? E pe dracu bun ăsta al meu. Trebuie să-i scot pe Nu mai vorbește urât. Mă scuzați pentru limbaj Vulgar. vulgar. Vorba lui Pretnaș. O să mai filmez un episod în când cu el. Sau cu vără sau. Cu vărul meu o să filmez pe fiecare zi. Alexei, nu avem mâncare, bobița. N-are nimic. Deci tu puțin fără dificultate. Știu că trișăm, dar nu avem ce să facem. Vreau să-mi fac niște cai și după aia Hai să-mi bag o să picior. mă duc să... Să-mi bag picior, a început să plouă afară. Da, noi suntem afară și a început să plouă, deci nu o să mai filmăm mult. Bă, mă. Faci. A, mă, îmblânzește cal prost. Nu mai vorbi așa. A, bă, că prost. Nu Mă, te mai văd. calul ăsta e prost. Nu mai văd. Bă, tu te duci pe insula Lantă, Alexei, dacă ne pierdem. Hai să pun la modul acolo. Hai să pun la modul acolo. Am văzut când e plouă. Mamă, ce greu s-a îmblânzit. Sper să nu ne luăm copyright. De ce, mă? Pentru că o să mai cântăm cu decât. Mamă, ce merge murgul ăsta și m-am chinuit să-l iau. Eu la toți le murgul. Cred că te-am pierdut. Ai, ne poate. Sau... Nu mai sunt cai. Ia să-mi omor murgul, stai. Că cu tine mai ajung eu acasă. Ți-ai pierdut murgul? Nu. Alo, și când o să ne mai auziți că... Alexei, tu știi pe unde era murgul ăsta al tău? Știi pe unde era murgul ăsta al tău? S-a făcut mult. Alex, tu știi pe unde era murgul ăsta al tău? Era pe partea asta la lac. Și acum să-l duc înapoi. Când o să ne mai auziți că tăcem, este din cauza că suntem foarte concentrați. La ce, mă? Să nu intrăm în apă cu murgul. Sigur, nu intrăm în apă cu murgul, nu. Dacă spun că nu intrăm. Am început să plouă, nu știu cât o să mai filmăm. Da, deocamdată nu ne plouă telefoanele, o să mai filmăm maxim 5 minute. Salut. Hai sub... Hai la mătucul. Alexei, tu acasă. Și mai avem Ne scuzați puțin. Ne scuzați puțin. N-am avut ce să facem, a trebuit să... O să tăiem puțin. Încerc. Gata, am revenit. Ne scuzați pentru pauză. S-a făcut noapte, nu știu.
Am aici murguleții mei. A trecut doar vacile. Ce cal prost. Bă, mersi că mi l-ai băgat. Am luat un cal prost. Se cheamă taică-tu. Hai să... Hai că încheiem acest episod, a început să plouă rău. Ne vedem data viitoare. Hello, papa! Salut!